te supăr, mama mia. Vorbești. Stă mai lângă el, nu cu fața. Mami, hai să-i pitbull ăsta, feroce. Ia vezi. Dar nu lasă, vezi? Ia. Gata. Gata, mori! Gata! Ma! Ăsta nu mă lasă să fac nimic, mă e de jumătate de oră. Păi audit-o era, cum s-a audit-o. Mai tu ce ai cu Ovi?